Bine te regăsesc la Inspirație de luni. Eu sunt Alina Gherda, esteticiană și psiholog. Dacă îți este de folos ceea ce găsești pe canalul meu YouTube, te rog să te abonezi. Iar dacă vrei să fii la curent cu cele mai noi postări, atunci apasă și clopoțelul. Pentru astăzi m-am gândit să te inspir să facem, măcar pentru o săptămână, împreună, un exercițiu extrem de simplu, care va aduce multă claritate în viața ta. Iată despre ce este vorba. Pune pe telefon un reminder sau scrie pe un post-it sau pe un obiect oarecare din jurul tău. Pune ceva care să-ți amintească, fă ceva care să-ți amintească pe parcursul unei zile, să te întrebi din când în când: ce fac eu acum? De ce fac acest lucru? Îmi este de ajutor? Îmi folosește la ceva? Îmi aduce ceva bun în viață? Nu mi-aduce ceva bun în viață? Să continui să-l fac? Să încetez? Îmi face bine? Îmi face rău? E de ajutor pentru ceilalți? Adresându-ți aceste întrebări, tot ceea ce faci comportamental capătă un alt sens. Începi să înțelegi anumite lucruri despre tine și începi să-ți dai seama cu multă claritate de ce faci anumite lucruri, ce beneficii ai sau ce lucruri dezavantajoase se întâmplă din cauza lor. Pentru mine, acest exercițiu a devenit un mod de viață. De aceea te invit cu tot dragul să-l aduci și în viața ta. Pentru mine a devenit un mod de viață pentru că pentru mine trebuie să aibă sens și să fie valoros ceea ce fac. Să fie valoros, în primul rând, pentru mine și apoi pentru cei din jurul meu. Îți doresc multă claritate, înțelepciune, înțelegere, inspirație la maxim și zile minunate. Să ne revedem cu bine!